E o nouă zi, soarele a răsărit. Sunt atâtea lucruri de învățat, povestit. Suntem Ricky, da! Baby Ricky, da! Spre o nouă provocare ne vom îndrepta, da! Chiar dacă ești mic, ești pitic, curajos, un explorator neînfricat și curios. Hei, suntem Ricky, da! Baby Ricky, da! Jocul nostru multe lucruri noi te va învăța! Da! Carioci colorate. Bună dimineața, copii! Ariciu, poți să scoți capacul înțepenit al cariocii? Nu, e prea greu, dar o să mai încerc. Ai avea nevoie de ajutor. De la un asistent. Ca mine! Fără capace, puteți desena. Te desenăm! E galben! Ce soare galben și frumos ai desenat! Acesta e albastru! Ai făcut un minunat albastru? Norișor pufos! Un nor albastru-albastru! Un soare mic pe cerul dimineții! Acum vine norul cel mare și albastru toată ziua! Soarele galben, marele nor albastru. Vezi că norul este albastru, nu-i așa? Uite, ploaia albastră. Ariciu, uite-te! Ariciu? Ariciu nu este nicăieri. Ariciu! Ariciu! Țopa, mie mi se pare că Ariciu e supărat pe tine și nu vrea să desenați împreună. Dar Ariciu! Îmi pare rău. Uită-te la asta! Stele galbene pe cerul albastru. Țopa și Ariciu, ați făcut un desen superb! Da! Albastru și galben. Galben! Așa este, Ariciu. Acesta e galben. Scuzați-mă, dar unde e galben? Galben e chiar aici! Cu hârtie și creioane desenează tot ce galben. Și un soare poți crea. Oho! O frânghie îi pui și e un balon. Ia carioca și hârtia, cu albastru poți desena. Albastru! Fă un cerc mic, jucăuș. Uite-l cum se joacă. Soarele e galben, iar marea albastră. Cerul este albastru și stelele sunt galbene. Păpădiile, ce sunt așa frumoase, au culoarea galbenă. Lăcrămioarele din grădină sunt albastre. Cu creionul pe hârtie desenează un cerc albastru. Când adaugi și un galben, galben! E un soare sus pe cer. Galben și albastru. Galben și albastru. Nu uita să te abonezi! Vei găsi cele mai interesante desene animate. Trotinetă. Oh,
Grohiț a spus că poți să te dai? Pot! Nu poți! Ba pot! Nu poți! Ba da pot! Țopa, acum înțelegi de ce nu ți-a dat voie Grohi să te atingi de trotinetă? E stricată! Au! Grohi, te rugăm data viitoare să ne spui de ce nu permiți ceva. Bine? Bine! Iar tu, Țopa, înțelegi că nu poți lua lucruri care nu îți aparțin fără să ceri voie? Nu pot! Pot și nu pot. Uite că pot! Au! Nu pot! Hai să facem cunoștință cu pot și nu pot. Pot și cu nu pot. Sunt cuvintele prin care înțelege fiecare dacă poate sau nu poate să facă sau nu ceva. Grohi, poți mânca un măr? Pot! Țopa, spune-mi, poți mânca un cub? Nu pot! Dar o lămâie, poți? Pot! Pot să mănânc un măr? Da, poți! Hai să facem cunoștință cu pot și nu pot. Pot și cu nu pot. Sunt cuvintele prin care înțelege fiecare dacă poate sau nu poate să facă sau nu ceva. Dacă poate sau nu poate să facă sau nu ceva. Fotbal. Uite! Bună ziua, copilași! Ce o să jucați astăzi? Bună! Salutare! Asta! Fotbal? Minunat! De unde veți face rost de poartă și minge? Facem porți! Bună idee! Ariciu, tu vei fi un portar. Portar? Da, vei prinde mingea. Mingea? Minge, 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 minge. Minge, nu minge. Minge, nu minge.
totuși că această minge e prea mare. Mare! Iar asta nu este... Nu e mare! Ei bine, haideți să încercăm. Cred totuși că această minge e prea mică. E mică! Oare unde putem găsi o minge potrivită? Stați puțin! Ura! Uite! Bună treabă, copii! Bună minge! Nici prea mare, nici prea mică. Într-un cuvânt, potrivită. Mare și mică. Un gem mare și un gem mic. Elefantul-i mare rău, pisicuța-i mică zău, mică! Mare-i un hipopotam, puiul-i un mic năzdrăvan, iar subacul tăieței te mărește vrei, nu vrei. Vei fi mare și voinic, mare! După ce mai crești un pic. Mic! Și Pandi are o batistă mare. Mare! Iar Ariciu una mică. Una mică. O lingură mare. O lingură mică. Facem schimb? Ariciu are acum o lingură mare. O lingură mare. Pomul mare are mii frunze mici și rugini. Casa e mare de tot, cărămizi mici peste tot. Cât de mare-i lumea ta, când te simți prea mic în ea, vei fi mare și voinic. După ce mai crești un pic, vei fi mare și voinic. După ce mai crești un pic,